Dacă respecti rețeta și nu ți se trimit ingredientele la tine în bucătărie, dragii mei pofticioși, ce am aici e sfeclă burată, sau mai bine spus sfeclă pregătită pentru acea vestită salată de sărbători. Direct de la țară. O minunăție de sfeclă roșie. Dragi pofticioși, pentru că nu am condițiile ideale de a păstra sfecla mai mult timp la beci, ei bine, am să o pregătesc. Și cum am să o pregătesc? Am să o pun la borcan. Iar atunci când am nevoie, nu fac altceva decât dau iama la borcan, desfac borcanul, dau pe răzătoare, pun hrean, ce mai e nevoie și obțin o salată pe cinste. Până atunci, hai să-ți arăt cum o pregătesc eu. Ingredientele ce le-am aici le găsești acolo jos în descriere. Hai să pregătim sfeclă la borcan pentru salata ce urmează a o face de sărbători. E bine să ai totul de gata, iar când ești aglomerat cu de toate, cum am spus, dai iama la magazie. Hai să gătim. Prima dată, sfeclă la fiert. Și am aici, să zic, ca 2 kg și jumătate de sfeclă, poate 3, nu le-am cântărit, dar ochiometrii cam așa ar fi. Le pun în oală, într-o oală încăpătoare, le-am spălat înainte și curățat de pământ, că vin de la țară, acopăr sfecla cu apă normală de la robinet. Perfect. Dau drumul la foc și pofticioșilor am să las sfecla la fiert până când devine moale. Exact ca pentru salată, în jur de 40-50 de minute. Am să spun exact timpul, să știi și tu cât trebuie să o lași și am să-ți și arăt să vezi cum trebuie să arate. Acum, hai să o lăsăm să fiarbă, ce să mai. Pentru marinata la sfeclă, saramura la sfeclă, ei bine, ia câte ce trebuie să facem. Am aici o crăticioară, aici 1 litru de apă, un frumos în cratiță. Eu vă arăt pentru 1 litru de apă ce aveți de făcut. Dacă o să mai aveți nevoie, n-aveți decât să dublați cantitățile, să le triplați dacă e cazul și să faceți ceea ce trebuie. Acum, peste acest litru de apă am să pun 100 de ml de oțet de 9 grade. Oțet de vin de 9 grade. Pun aici 100 de grame de zahăr și peste iau și pun o lingură bună de sare. Undeva la 25 de grame de sare neodată. Pun peste. Iau și pornesc focul și trag un clocot. Iar la momentul potrivit nu fac altceva decât mă folosesc de această saramură, această marinată și o să pun peste sfeclă. Dar să ajungem până acolo. Deocamdată mai trebuie să fiarbă. Hai, ne vedem curând. Pofticioșilor, gata și cele 50 de minute alocate fierberii acestei sfecle. Opresc focul, să-ți arăt cum trebuie să fie această sfeclă, ca să știi și tu ce ai de făcut. Iau o sfeclă și o înțep cu cuțitul. Trebuie să intre relativ ușor. Să o pună în rezistență, dar să intre ușor. Da? Deci nu trebuie să fie fiartă precum la cartof. Când ai băgat cuțitul, să treci în partea cealaltă. Să o pună puțin în rezistență. Acum, am să iau sfecla, am să o scot. Așa. Și am să încep să o curăț. O curăț de coajă, căci la suprafață este o coajă ce trebuie eliminată. Acum, pofticioșilor, vă protejați cu 2 rânduri de mănuși. Una e pentru culoare și a doua e să nu te frici. Tot ce rămâne de făcut este să iei sfecla și să o curăți de coajă. Ar trebui să se curățe ușor, în genul acesta. Perfect. Când vezi că te frigi mai mult în mâna cealaltă și tot așa până când reușești să o curăți pe toată. Ia uite ce simplu se duce. Da? Semn că fierb foarte bine. Și așa am să procedez cu fiecare sfeclă în parte. Nu vă imaginați că nu frige. Frige, dar am mai atenuat puțin cu 2 rânduri de piele sau de latex. Aici iau și îndepărtez capătul. Și cam asta e treaba. Așa fac cu toate. Hai, îi dau drumul și ne auzim imediat ce le-am curățat pe toate. Odată curățată, și uitați și voi cum arată, am să o tai cea mai mare în 3 în 4, cea mai mică tot în 4 sau în 2, cum o să vină, așa o să fac. Așa că iau și o tai. Ce frumos arată, ce bine s-a făcut și așa procedez cu toată, să-mi vină ușor de pus în borcan. Acum, borcanele super fierbinți, proaspăt scoase din cuptor, de la 160 de grade le aduc și au stat undeva la vreo 15 minute. Am să iau să pun sfecla în borcane. Uite așa. După cum vezi și sfecla este fierbinte, e sabăr în ea. Iau și le bag aici în borcane, și mai mari și mai mici. Nu e așa de pretențioasă sfecla la borcan, deci poți să faci fără nicio problemă metoda aceasta. Dacă vrei, dacă nu vrei, aplici metoda ta. Aia care știi tu, aia o faci. Și cred că mai intru în borcan, îl aduc de grabă, pun aici și aducem saramura. Tocmai ce am luat-o de pe foc, am să o torn așa cu grijă. După cum vezi, borcanele le-am pus pe o farfurie, să nu care cumva să am surprize, să nu crape. Și asta trebuie să faci și tu. Și pui marinata fierbinte până în buza borcanului. 1 litru de apă cu 25 de grame de sare, cu 100 de grame de zahăr și 100 de ml de oțet. Oțet de 9 grade.
Perfect. Mai completăm unde e cazul. Acum cu grijă luăm și punem capacul. Și strângem cât se poate de bine. Când îl întorci, să nu curgă. Da? Și o metodă bună e să lași așa, cu fundul în sus. Și următoarele, tot așa, să strângi bine. Și asta, pofticioșilor, e sfecla numai bună pentru salată. Iar când vin sărbătorile, nu fac altceva decât iau sfecluța și o mănânc. O fac repede salată, cât ai spune salată. Unde mai pui că poți să o mănânci așa, fără nicio problemă. Ai o fripturică, ai un pireuț, un pilaf, ceva de genul, ai scos-o și mănânci sfeclă murată la oțet. Ia câtă. Capacele totdeauna noi și privește aici ce bine arată. Dragii mei pofticioși, astea sunt sfeclă murată a la șef Paul Constantin. Sper să-ți placă și să o folosești. Dragii mei pofticioși, ce am aici e sfeclă murată, sau mai bine spus sfeclă pregătită pentru acea vestită salată de sărbători. Da, nu fac altceva decât o scot din borcan, pun puțin jean, sare, piper, mai reglez așa după gustul meu și am obținut de grabă o salată pe cinste. Iar dacă nu am chef de salată, ei bine, sfecla aceasta pot să o scot din borcan și să o mănânc ca atare, alături de un pilaf, de o fripturică, de un piure de cartofi. Toate aceste bunătăți merg de minune cu sfecla. Dragi pofticioși, beneficiile sfeclei n-are sens să vi le spun, sunt o mulțime, nu alta, și toate ne ajută. Așa că în cele ce urmează vă spun doar atât. V-am pupat, vă îmbrățișez și până data viitoare când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți de amintiri mereu pofticioși cu gândul la această sfeclă marinată în saramură, la borcan, cum vreți voi să-i spuneți. Eu l-am luat pe Constantin, duc borcanele sub păturică, le las vreo 3 zile, după care cu ele în magazie. Asta e tot. Le băgăm în sub păturică să se răcească treptat. Așa că toate cele bune pe data viitoare când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă. Uite așa, mânușile și cu ele sub păturică. Toate cele bune. Pa, pa!